Bună dimineața! Bună dimineața din New York. Îmi place! Vibe-ul New Yorkului din Times Square. Foarte boiem! Foarte frumos. View-ul nostru la o cazare de $420 pe noapte. Să știți că este un proces destul de obositor. Cum am ajuns aici? Orașul care nu doarme. Salutare tuturor! În vlogul de astăzi vă vom povesti despre mica noastră aventură în New York, orașul care nu doarme. Astăzi vom vedea prima zi a călătoriei noastre și o să împărtășim cu voi niște detalii interesante despre cum am ajuns aici și alte lucruri ce ne-am fi dorit să le știm înainte să ajungem, desigur. Sper că o să găsiți aceste informații utile. Noi o să lăsăm aici absolut tot ce am documentat despre New York, așa că să începem. Primul lucru ce trebuie să-l faci este, evident, viza. Cel mai greu lucru pe care a trebuit să-l fac pentru vacanța asta a fost, în mod cert, să completez formularele pentru viză. Eu am obținut viza anul trecut și dacă nu ați aplicat încă pentru ea, să știți că este un proces destul de obositor, iar eu l-am găsit și puțin enervant. Au fost o mulțime de întrebări de genul dacă ai fi un măr, ce fel de măr ai fi? Sau ai de gând să intri în Statele Unite cu o armă letală? Mă rog, trebuie plătită o taxă pentru că, în mod evident, viza asta costă. Trebuie trimise aceste formulare online, programare la viză și apoi interviul final. Mie nu mi-a plăcut deloc interviul final, cel care a fost la Ambasada Statelor Unite de la București, pentru că m-au chemat de la 8 dimineața și nu m-au primit la 8 când am avut o programare și nici măcar cu o oră după, ci undeva pe la 11 și jumătate. Era o zi de octombrie și era foarte frig, așa că am stat afară până atunci, undeva în fața ambasadei. Este o trecere pietonală care a fost blocată de cei de la ambasadă, pus un gărduleț și am stat acolo până când au mers toți oamenii care au ajuns înaintea mea. Au intrat înaintea mea și oameni care erau programați la 2 după amiaza. Eu eram programată la 8. Mie chestia asta nu prea mi-a plăcut, dar la interviu a fost super ok, super simplu, mi-au pus 2 întrebări și am ieșit. Nu a fost absolut nicio problemă. Acum că avem viza, trebuie să luăm biletele de avion. Am ales să zburăm Cluj-Napoca, New York, cu o escală mică de 2 ore în Varșovia. Noi am dat pe un bilet de avion 3500 de lei și are inclus un bagaj de cală de 23 de kilograme. Sunt opțiuni de avion și mai ieftine decât asta. Cele mai multe noi le-am găsit prin Budapesta, aveau prețuri mai mici și cu 200 de euro per bilet, dar am ales să mergem comod, am ales să plecăm din Cluj, să ajungem în New York, să nu stăm mult pe drum, să nu avem escale multe, dar dacă aveți timp și credeți că puteți să mai așteptați între avioane sau să mergeți, mă rog, cu un bus până la Budapesta sau cu un avion, atunci eu mai degrabă aș recomanda varianta asta, sincer, pentru că economisești niște bani pe care poți să-i cheltuiești în New York. În New York oricum îți trebuie bani de cheltuit. Am ajuns pe aeroportul JFK din New York. A durat cam o oră de când am ieșit din avion și până când am ieșit pe poarta aeroportului, pentru că a trebuit să trecem prin controlul vamal, evident, și acum va trebui să mergem la cazare. Înainte de asta vreau să fac o mică precizare. New Yorkul are 5 cartiere principale. Primul, Manhattan. Manhattanul este cel mai cunoscut și mai emblematic cartier al New Yorkului. Aici se găsesc cele mai importante obiective turistice, cum ar fi Empire State Building, Times Square, Central Park și zona financiară Wall Street. Manhattanul este de asemenea centrul cultural și comercial al orașului, cu teatre de pe Broadway, magazine și o varietate foarte mare de restaurante de top. Cel de-al doilea cartier este Brooklyn. Este situat la sud-vest de Manhattan și este cunoscut pentru stilul său de viață mai artistic. Brooklyn în sine are o serie de alte cartiere foarte cunoscute, cum ar fi Williamsburg, Dumbo și Red Hook. Fiecare dintre acestea are o personalitate distinctă. Brooklyn oferă și o panoramă uimitoare asupra Manhattanului, pentru că are o zonă care se numește Brooklyn Heights, de unde poți vedea cele mai înalte clădiri din Manhattan. Mie mi se pare că este cel mai bun loc de stat, pentru că dacă te afli chiar în mijlocul Manhattanului, tu nu poți să vezi toate clădirile înalte. Și ăsta e un mic dezavantaj, că plătești și o grămadă de bani și nici nu le vezi pe toate. Dar dacă stai în Brooklyn Heights, poți să vezi totul.
Îi fac o foarte mare reclamă, dar noi nu am stat acolo. Dar ne-am uitat. O să vedeți, vă povestesc imediat. Queens este un alt cartier imens al New Yorkului. Aici găsiți cartiere etnice destul de variate, niște parcuri tare frumoase și muzeul de artă modernă. Queensul este de asemenea cunoscut pentru echipa de baseball New York Mets. Bronxul este situat în nordul Manhattanului și este evident cunoscut și el pentru sport, pentru echipa de baseball New York Yankees și stadionul Yankees evident că este aici. Un alt cartier care este de fapt o insuliță mai mică este Staten Island. Este cartierul cel mai mic și cel mai puțin aglomerat din New York și probabil că o atracție populară o știe toată lumea de pe pământul ăsta. Este un ferryboat sau, mă rog, se pot închiria diverse embarcațiuni și în drum spre Staten Island se află Statuia Libertății. Minunata Statuia Libertății. Pentru că vă spuneam la început că noi nu prea avem timp în general, înainte să plecăm am analizat ce dorim să vizităm în New York și ne-am dat seama că toate obiectivele care ne interesau pe noi erau în zona Manhattanului. De aceea am vrut să vă povestesc puțin despre toate cartierele ca să înțelegeți ce opțiuni de cazare sunt. Evident, în Manhattan, fiind un cartier scump, de lux al New Yorkului, este destul de scump, dar în celelalte este destul de accesibil. Din păcate, nu în toate cartierele este foarte sigur, foarte safe să te cazezi, așa că noi nu am vrut să ne asumăm niciun fel de risc, am vrut să mergem fără niciun stres, să ne plimbăm pe străzi, eu am avut mereu camera la mine, la gât, Ionuț a avut și el, deci pentru noi Manhattan a fost cea mai bună opțiune. Vreau să mai menționez că Ionuț este pentru a treia oară în New York, iar pentru mine este prima dată în Statele Unite. Revenim puțin mai în spate la opțiunile de transport de la aeroport și până la cazare, adică până în Manhattan, noi am avut trei opțiuni. Prima opțiune era să luăm airtrain-ul până în Jamaica Station, iar din Jamaica Station să luăm un metrou care ne ducea fix până aproape de hotelul unde stăteam noi. Noi stăteam la 2 străzi distanță de Empire State Building. Toată treaba asta dura cam o oră jumătate și ne costa $16. O altă opțiune era să iei un shuttle, doar că, deși sună foarte bine, nu pornea shuttle-ul decât dacă era plin, deci trebuia să aștepți până când se umplea shuttle-ul și dacă nu aveai noroc, plecai cine știe când. O a treia opțiune este evident taxi sau Uber, cam toate au preț fix, noi am plătit până la urmă de la aeroport și până în Manhattan fix în fața hotelului $82 plus taxe. Mi se pare foarte enervant, dar mereu să vă zic când plătim ceva că plătim X dolari plus taxe, pentru că se aplică taxele statului New York care sunt de 8,5%. Și asta era valabil la absolut orice, și la mâncare, și la haine, și la cosmetice, dacă își cumpăra cineva. Ca să nu uit, la cei $80 plus taxe, se mai adaugă evident și comisionul, tipsul. Cultura americană se bazează exclusiv pe tips, lucru care nu tare m-a încântat pe parcursul călătoriei, pentru că, deși prețurile erau foarte mari, trebuia tot timpul să lași tips, deși să știți că există opțiunea și să nu lași. Tipsul îți este pus pe masă la absolut fiecare loc unde mergi. Dacă mergi să-ți cumperi o felie de pizza la pachet, îți arată tipsul. Dacă vrei să-ți iei o cafea to go, plătești cafeaua și îți arată tipsul. De fapt, nici nu poți pleca până când nu selectezi acolo pe ecran, pe tableta respectivă, cât tips lași. On the way, that's my babe. Safe to say, I know what you like. We gon' catch a vibe. Așa arată cazarea noastră. Avem un dormitor imens, dar care nu are un dulap ca să ne agățăm hainele. Și așa arată view-ul nostru la o cazare de $420 pe noapte. Variante de cazări mai ieftine sunt, dar în celelalte cartiere ale New Yorkului, așa cum vă spuneam, și v-am mai povestit că unele au un minus la capitolul siguranță. Aici avem o ușă care e dublă și se cuplează cu camera alăturată, ceea ce e ciudat. Nu mai știu dacă am menționat cu ce motiv suntem noi în New York, dar suntem pentru că este ziua mea de naștere. Vă dați seama că nu îmi doresc absolut nimic să umbrească vacanța asta. Trebuie să vă povestesc ce reacție am avut când am intrat în Manhattan. După cum vedeți, am ajuns noaptea. Este undeva ora 11 și deși toate clădirile înalte îți iau ochii cu luminile lor aprinse, am rămas puțin șocată de cât de multe gunoaie sunt pe stradă.
Vă spun sincer că nu îmi place lucrul ăsta și mi-e foarte frică atunci când văd gunoaiele afară, lăsate așa în saci deschiși cu orele, pentru că până vine mașina de gunoi, vă dați seama că atrag o mulțime de insecte și alte viețuitoare, cum ar fi rozătoarele. Mereu când merg pe stradă încerc să nu mă uit foarte departe ca să nu cumva să văd ceva mișcându-se, pentru că mi-e frică, chiar mi-e foarte frică de rozătoare. Și faza asta cu gunoaiele cred că era mai ușor de acceptat pentru mine dacă le lăsau în niște tomberoane, pentru că înțeleg, gunoaiele sunt gunoaie și trebuie să le scoatem afară din restaurant, din casă, din hotel și să le lăsăm să vină să le ia. Dar în sacii ăștia plini de gunoaie este mâncare, sunt sosuri, resturi de pizza, caserole cu resturi de mâncare. Astea sunt magnet. În fine, nu vreau să mai stau mult pe subiectul ăsta, ați prins voi ideea, mergem mai departe. În prima zi, evident că ne-am trezit și ne-am propus să ne schimbăm din start telefoanele. Cel mai apropiat Apple Store de noi este chiar în Grand Central, obiectiv pe care oricum era pe listă, așa că pornim înspre el fix acum. Grand Central Terminal din New York este una dintre cele mai emblematice stații de tren din lume. Gara a fost deschisă în 1913, iar întreaga clădire este un exemplu de arhitectură Beaux-Arts, un interior grandios, plafon în stil astral, vitralii impresionante și o atmosferă de epocă. Toate astea în mijlocul New Yorkului. Plafonul mare de pe tavanul sălii principale reprezintă o reproducere a constelațiilor, cu excepția uneia, o singură stea este inversată, constelația Taurului, și se spune că a fost un omagiu adus cerului în luna decembrie, atunci când a fost și inaugurată stația. Grand Central este locul unde se află ora oficială a Statelor Unite ale Americii, furnizată de Time Service Department. Ceasul din Grand Central este conectat la ceasurile atomice ale Observatorului Naval American. Terminalul are 44 de platforme și 67 de linii, oferind trenuri către locații din toată țara, iar Grand Central, desigur că se află în topul celor mai aglomerate stații terminale din lume, având în fiecare zi peste 750.000 de pasageri. Amtrak se numește compania feroviară a Statelor Unite și oferă bilete la niște prețuri destul de mari, dacă îmi permiteți. Am vrut să ne cumpărăm și noi niște bilete de tren și am zis apoi pas că și cu busul până la urmă e o opțiune foarte bună. Totul arată extraordinar de fain și pe cât e de mare gara asta, pe atât de liniște e. Nici nu îmi vine să cred că într-un New York atât de gălăgios poți găsi atât de multă liniște. Da, îmi place. Chiar îmi place. Dar nu putem sta aici pentru totdeauna, așa că mergem pe Madison Avenue și pe Fifth Avenue, pentru că trebuie să vizităm ceva spectaculos. Vă arăt imediat. Pe Fifth Avenue, pe strada 34, se află celebra clădire Empire State Building și vă povesteam că noi stăm la numărul 36, cumva la 2 străzi de Empire State. Este în mod cert unul dintre cele mai emblematice simboluri ale New Yorkului, iar cu cele 102 etaje, acest gârienori a fost cel mai înalt din lume la momentul construcției sale în anii 30. Oferă o panoramă uimitoare asupra orașului. Ajungem și la punctul nostru de interes, și anume Catedrala St. Patrick, care, vă spun sincer, este una dintre cele mai frumoase catedrale pe care le-am văzut vreodată. Această catedrală impunătoare se află pe Fifth Avenue, pe strada 50. Este una dintre cele mai mari catedrale catolice din lume și are o arhitectură gotică splendidă. Impresionează prin dimensiunile sale impunătoare, cu o lungime de aproximativ 101 metri și o înălțime de 73 de metri până în vârful turnului central. Construcția catedralei a început în 1858 și a durat aproximativ 21 de ani pentru finalizare. Deci, catedrala are o istorie impresionantă care se întinde pe foarte multe generații. Are o orgă impresionantă și vă dați seama ce slujbe extraordinare se fac aici de Paște și de Crăciun. Vă spun sincer că din toate catedralele și bisericile pe care eu le-am văzut, aceasta m-a impresionat cel mai mult. Chiar mi-a plăcut foarte mult.
Some days it feels like radio silence, placing my mind in spaces it shouldn't be. And then you break through the lies, keep turning my eyes. Bună dimineața! La dimineața din New York, Ne-am trezit super de dimineață, am ajuns azi noapte destul de târziu, la 11 în New York, la hotel de fapt. Și eu nu am mai putut dormi de la 5 dimineața, așa că m-am îmbrăcat și am așteptat să se trezească și Ionuț. Da. Și am pornit. Ramona a zis că nu-și face griji de fus orar, că nu o să fie afectată. Că în Japonia n-a fost și aici nu o să fie. Și exact invers s-a întâmplat. De la 5 dimineața n-am mai putut dormi. Suntem acum în Central Park. Am venit în plimbare pe Fifth Avenue din Midtown, de unde avem cazarea. Am venit pe Fifth Avenue, o să ne plimbăm prin Central Park, probabil o să ne oprim și la o cafea, cred că o merităm. Și pe urmă să ne întoarcem în Manhattan pe Ford sau pe alt bulevard care merge în jos. În principiu o să batem Midtown-ul la pas astăzi. Perfect. Așa că acum mergem în Central Park și vedem ce este pe aici. Se vede destul de frumos totul, sunt niște skyscraper-uri aici. Acolo este hotelul Plaza. Vezi cum merge doar pe bordură. Da. Și poate să pasare? Mhm. Have a nice day. Foarte mare Central Parkul. Am mâncat niște hot dogi. Exact la intrare în Central Park era o tonetă din asta de hot dog. Sunt o grămadă de beberițe pe aici. Și am mâncat în loc de hot dogi și o apă plată. Am plătit 18 euro cu cardul de dolari. Totui, trebuie să mă obișnuiesc. Mi s-a părut mult. La noi e aproape 100 de lei. Știu că nu e corect să fac conversia 1 la 1, dar 100 de lei, 2 hot dogi mici, 2 snack-uri. Mai revenim cu update-uri pe mâncare. Ne tot plimbăm pe aici, în Central Park și facem 2 pași și se aude un alt elicopter sau un alt avion sau un alt elicopter. Locked in my head, romanticizing forever. Last love I found, knees met the ground and all my roses died. Da, ne mergem pe deasupra, nu? Looking at you, I think I changed my mind. Yeah, let's fall in love for the fun of it. Dive in at first and all of it. Oh, what a rush, looking into your eyes, playing it off like it's different this time. Let's break our own hearts for the fun of it. One look and I'm dying to run the risk. I'll live in your head for the rest of your life. Oh, won't you be my hopeless Valentine? My God, don't we look good together? I should be running away, but so what, whatever. Oh, last love I found, knees met the ground and all my roses died. Swore I was through, but looking at you, I think I changed my mind. Yeah, let's fall in love for the fun of it. Dive in at first and all of it. Oh, what a rush, looking into your eyes, playing it off like it's different this time. Let's break our own hearts for the fun of it. One look and I'm dying to run the risk. I'll live in your head for the rest of your life. Oh, won't you be my hopeless Valentine? Oh, won't you be my hopeless Valentine? Oh, won't you be my hopeless Valentine? You're bad ideas. Oh, but every time I see you, oh, reason Mi se pare Central Park toamna. Sper. Foarte bun. Let's fall in love for the fun of it. Dive in at
different this time. Let's break our own hearts for the fun of it. We're looking at dying to run the risk. I'll live in your head for the rest of your life. Din Central Park ne ducem spre Times Square. Eu vă spun sincer că am stat cu sufletul la gură așteptând să ajung aici. Times Square este unul dintre cele mai vibrante și fascinante locuri din lume, renumit pentru luminile sale strălucitoare, aglomerație și desigur panourile cu reclame. Eu nu știam asta, dar este singurul loc în New York unde sunt panouri dintre astea luminoase. Nu mai găsești nicăieri în altă parte. Eu am crezut că peste tot prin New York găsești tot felul de reclame, panouri, chestii cu diferite firme, dar nu e așa, doar în Times Square acolo au câteva străzi unde au voie să-și afișeze panourile luminate. Oricum este suficient pentru că sunt o mulțime. Toate îți iau ochii, este un loc pe care aproape toată lumea îl recunoaște fără probleme și este într-adevăr un loc iconic pentru New York. Times Square este gazda faimosului eveniment de Revelion cu mii de oameni care se adună aici pentru a sărbători și a asista la tradiționala coborârea globului. Dar a fost și platou de filmare pentru Spider-Man, Taxi Driver și multe alte filme. Atmosfera din Times Square este întotdeauna plină de energie. Subliniez faptul că este un loc turistic, dar și un loc cu potențiale capcane pentru turiștii neexperimentați. Aveți grijă în general pe aici, pe unde vă faceți poze, cine e în spatele vostru, pentru că s-ar putea să vă faceți o poză de familie, o amintire drăguță și să vină la voi cineva să vă ceară bani pentru că i-ați făcut poză fără ca el să fie de acord și tot felul de chestii dintre astea. Noi citisem un pic înainte și am încercat cât eram acolo în Times Square să nu facem contact vizual cu absolut nimeni, să nu ne facem probleme în mod gratuit. Aici găsești tot felul de oameni, așa cum e de așteptat. Până la urmă este New York, este un loc în care toți oamenii de pe planeta asta își doresc să ajungă și Times Square este un loc destul de central și destul de dorit și vânat de toată lumea. Adică oricine merge în New York nu are cum să nu meargă acolo. I treat you good, babe. No time for Mickey D's, don't need no hood day. I ain't tryna rush it, all I know I should wait. I ain't perfect, but I love when you the good way. Can't go back, I know that. You got dirt, don't hold back. Diamond in the rough, hope you know that. Might not agree, but you show that. Gotta make my decision. Just 1 second, girl, listen. I ain't tryna run no game. Whoa. You should take my number. Oh, really wanna give you my name. Whoa. We can meet up somewhere, baby. I don't care. You should know. I don't want just anybody. Let me treat you like somebody. Got the top on the Rari. Just forever, we ain't stopping. You the life of the party. No dog. I got that pressure, don't need no straw. Shawty special, I need. Unde ești, Ramona? În Times Square. Foarte aglomerat. E foarte aglomerat. E plin de scammers peste tot. Te trag după poze, după atracții, după absolut orice. O grămadă de oameni care merg în toate părțile. Probabil și noi. Dar așa e fain. Îmi place. Vibe-ul New Yorkului din Times Square. Se lasă seara și ne îndreptăm spre Tramvai Plaza, vrem să luăm telegondola către Roosevelt Island. Prețul biletului este de $3, o opțiune accesibilă pentru a admira priveliștea minunată a Manhattanului de pe insulă. Clădirile luminate, podurile și energia orașului au creat o imagine memorabilă
de care eu m-am bucurat la maxim. Vă spun sincer, este o imagine care merită văzută și trăită în New York și cred că seara este cel mai fain mod să te bucuri de ea. Cu această priveliște superbă încheiem și acest vlog, dar vă invităm să vă alăturați și în următorul episod al călătoriei noastre. Așteptăm cu nerăbdare să ne urmați în continuarea călătoriei noastre prin New York și dacă vă place noul format, lăsați-ne și nouă de știre ca să știm dacă să nu mai facem data viitoare. Vă pupăm și ne vedem în câteva zile!